Bine ați venit la calendarul pentru schimbare climatică. Luna aceasta ne uităm la impactul consumismului asupra planetei. Acest videoclip vă va învăța cum să luptați împotriva fenomenului consumerismului în acest sezon de sărbători, plin de oportunități, oferind cadouri sustenabile, în mod responsabil. Consumerismul are la bază conceptul consumului de bunuri și servicii, care sunt benefice pentru societate și economie, dar implică exploatarea excesivă a resurselor. Să cumpărați o ținută nouă de fiecare dată când ieșiți în oraș sau să cheltuiți enorm pe alimente care apoi se strică. De sărbători, fenomenul ia amploare, oamenii cheltuiesc mult pe cadouri, îmbrăcăminte, mâncare și decorațiuni. Consumismul este dăunător deoarece producția bunurilor, livrarea, ambalarea, depozitarea și ambalarea acestora implică practici neprietenoase cu mediul, utilizând materiale dăunătoare precum plasticul sau polistirenul, contribuie la deșeurile globale, care cresc vertiginos în perioada sărbătorilor. Acestea sunt simptomele consumerismului împotriva căruia trebuie să luptăm pentru a ne salva planeta. Un mod prin care oamenii pot reduce consumul în luna decembrie este să învețe să cumpere cadouri și să decoreze în mod durabil. Materialele de unică folosință, chiar și cele din hârtie, sunt foarte dăunătoare mediului nostru. Articole precum hârtie de împachetat și bandă sunt folosite într-un singur scop înainte de a fi aruncate. În mod similar, multe cadouri sunt cumpărate și prezentate oamenilor care nu ajung niciodată să fie folosite pentru că nu sunt dorite sau necesare. Umplerea ciorapilor cu daruri trebuie să fie făcută numai dacă sunt absolut dorite sau necesare pentru a te asigura că sunt folosite. Dăruirea durabilă este doar o parte a reducerii impactului consumerismului. A învăța cum să-ți creezi propriile decorațiuni și ambalaje te poate ajuta să reduceți deșeurile. Există vreo modalitate de a recicla aceste materialele din casă pentru a vă crea propriile decorațiuni sau ambalaje? Cadouri durabile sunt bunuri folositoare integral. Când faceți cumpărături pentru cadouri, gândiți-vă, cum pot reduce impactul asupra mediului al cadourilor pe care le fac. Felicitări! Acum aveți cunoștințele necesare pentru a ajuta la lupta împotriva consumerismului și pentru a ajuta mediul înconjurător.